Ai o cămașă albă în dulap, dar nu știi cum să o mai porți? O combinație clasică cu care nu vei da greș niciodată, cămașa albă simplă sau cu diferite aplicații cu o pereche de pantaloni din piele și astfel vei obține un look deosebit. Pantalonii din piele sunt ușor de asortat cu aproape orice tip de încălțăminte, spre exemplu o pereche de tenis, balerini, pantofi stiletto, sandale sau chiar împreună cu pantofii sport de tip sneakers. Dacă îți place ținuta din video, intră pe dianacaramaș.ro și o vei găsi acolo. Înapoi la video. 2. Poartă cămașa băgată într-o fustă și adaugă o centură lată pe talie, iar mai apoi alege niște sandale flat și accesorizează ținuta cu cercei rotunzi. Cureaua poate salva o ținută banală. Ai grijă însă să alegi o curea cu o lățime medie dacă vrei să pară că ai o talie subțire și o curea îngustă pentru evidențierea unei talii care este deja suplă. 3. O combinație vestimentară clasică potrivită ținutelor mai puțin formale este cea alcătuită dintr-o cămașă albă din bumbac de damă și jeans. Chiar și o cămașă oversized, o pereche de jeans boyfriend cu sandale sau pantofi cu toc compun o ținută de ieșit în oraș. Îți poți completa ținuta cu un colier statement și cu siguranță vei primi mai multe băuturi decât ți-ai propus de la bărbați. Follow dacă vrei să ai mereu ținuta perfectă.